Aflat la Roman, pe data de 11 februarie 1450, voievodul Bogdan al II-lea, tatălui Ștefan cel Mare, îi scrie lui Iancu de Hunedoara o scrisoare considerată de istorici drept tratat internațional de pace. Tot la Roman, Ștefan cel Mare, după ce a devenit domn al Moldovei, a dat hrisoave de danie mănăstirilor Bistrița și Moldovița. În toamna anului 1467, regele Ungariei Matei Corvin desfășoară o expediție de pedepsire a voievodului Moldovei Ștefan cel Mare, ca urmare a incursiunilor acestuia în Transilvania pentru capturarea ucigașului tatălui său, Petru Aron. Deși inițial moldovenii au încercat să oprească înaintarea acestuia la intrarea în defileul Trotușului, au fost nevoiți să se retragă, hărțuind totuși dușmanul. Ajuns la Roman pe 29 noiembrie, Matias își stabilește tabăra, dar în final ordonă arderea și jefuirea orașului, plecând în urmărirea lui Ștefan. Înfruntarea finală se dă la Baia în noaptea de 14 spre 15 decembrie 1467. Regele Ungariei, abia scăpând cu viață, dar cu cele 3 rușinoase răni de săgeată în spate. Orașul și-a revenit însă repede și Ștefan trimite pe 22 ianuarie 1471 o scrisoare regelui Poloniei, scrisoare încheiată cu fraza "Scris în cetatea nouă a Roman". În 1476, de această dată, Mahomed Cuceritorul ajunge la Roman, prădând și arzând orașul în drumul său spre înfrângerea de la războieni Valea Albă. După cum reiese clar din istorie, țările române au fost întotdeauna ținta poftelor și intrigilor vecinilor, iar invazia oștilor lui Ioan Albert din anul 1497 ajută la confirmarea destinației militare a orașului Roman și împrejurimilor acestuia. La numai 4 ani de la instalarea sa ca rege al Poloniei, Ioan Albert strânge în 1496, sub pretextul unei cruciade, o forță militară numeroasă, peste 80.000 de oameni, incluzând și pe faimoșii cavaleri teutoni. Însă adevărul iese la iveală când acesta, împreună cu noua sa oștire, invadează Moldova cu intenția de a-l înscăuna aici pe fratele său Sigismund. Aflat în Suceava, Ștefan cel Mare este informat despre planurile invadatorilor și poruncește să se adune toată oastea sa la Târgul Romanului, unde și el a sosit pe 27 august. De aici, oastea moldovenilor a plecat către Suceava, care era asediată deja de invadatori. În urma unui armistițiu, invadatorii polonezi urmau să se retragă pe unde au intrat, însă înțelegerea nu a fost respectată. Aceștia și-au schimbat traseul stabilit, dedându-se la jafuri și alte fără de legi. Ștefan i-a urmărit și i-a atacat în codrii Cosminului, purtând astfel ultima mare bătălie a domniei sale. Dezastru pentru oastea poloneză a fost aproape total, regele Ioan Albert scăpând cu fuga și intrând în istorie drept regele în timpul căruia cavalerii au fost nimiciți. La 12 aprilie 1562, Despot Vodă, cel care a bătut primul taler moldovenesc, se afla la Roman însoțit de o suită de 6.000 de oameni. În acea noapte, un trădător care vroia să-l ucidă pe domn a fost prins și executat. Pe numele lui Voinea era unul dintre cei 12 husărei care trebuia să cerceteze drumurile pe care trebuie să umble domnul. La 1 mai 1600, oastea lui Mihai Viteazul intră în Moldova, împărțită fiind în 3 grupuri. Grupul condus chiar de voievod pătrunde prin pasul lui Tuz, iar de la Bacău se împarte, Mihai continuând drumul spre Piatra Neamț, în timp ce capitanul său Vasile Mârza intră în Roman pe 8 mai 1600. Pe 19 mai, Mihai Viteazul ajunge la Roman, de unde urma să se îndrepte spre Suceava. Se pare că și-a stabilit cartierul general la Roman, întrucât pe 21 mai
scrie bistrițenilor să trimită grabnic provizii pentru oaste. După alungarea lui Ieremia Movilă până la Hotin, Mihai Viteazul se întoarce la Roman, unde dă un decret de amnistie a dezertorilor, nesupușilor și răzvrătiților pe data de 20 iunie 1600. În anul 1676, dintr-o vină care a rămas necunoscută, marele logofăț Solomon Bârlădeanu a fost prins și decapitat de trimișii voievodului Antonie Ruset. Peste 15 ani, în decembrie 1691, un alt mare personaj este executat în același loc, în piața orașului Roman, denumită și Piața Gâdelui. Este vorba de cronicarul Miron Costin, acuzat fiind de o faptă la care nu participase. Se pare că a fost vorba de un asasinat politic ordonat de Constantin Cantemir, fost mercenar în armata poloneză ajuns domn în Moldova, tatăl lui Dimitrie Cantemir. Se pare că beizadeaua Dimitrie Cantemir a fost de față la execuție. Instaurarea domniilor Fanareote, chiar dacă nu a avut efectul ce le s-a atribuit în istoriografia românească dinainte de 1989, a adus înăsprirea exploatării materiale și o frânare a dezvoltării și evoluției societății românești. La acestea adăugându-se și accentuarea disputelor între marele imperii ale vremii, cele mai multe dintre confruntările ruso-austro-otomane desfășurându-se pe teritoriul românesc, iar cheltuielile materiale ale ocupațiilor fiind suportate tot de populația locală. În anul 1709, după înfrângerea de la Poltava, oastea regelui Suediei Carol al XII-lea s-a retras în Moldova, iar soldații săi s-au dedat la jafuri chiar și în Roman. Încartiruirea soldaților s-a făcut în Săbăoani, în Tețcani. Voievodul Nicolae Mavrocordat a protestat atât pe lângă regele Suediei, cât și pe lângă autoritățile suzerane otomane, dar văzând că măsurile de oprire a acestor manifestări întârzie, a dat dispoziții în secret ca populația din ținuturile Căligăturii și Romanului să se înarmeze cu beldii și să-și facă acolo unde este posibil singură dreptate. Trupele austriece au ocupat în timpul războiului turco-austriac din 1716-1718 mănăstirea Cașin și cetatea Neamțului, au prins slujitorii domnului Mihai Racoviță, care încasau dările, le-au luat banii, apoi au început să prade negustorii din Roman și Aljud. Tot austriecii au jefuit orașul Roman și în 1736, situația schimbându-se în 1739, când cei 600 de cazaci însărcinați de generalul rus cu strângerea proviziilor destinate armatei țariste, s-au purtat cu mare cruzime, despuind atât pe preoți, cât și pe femei și pe fecioare, săvârșind tot felul de jafuri și lucruri rele și necuvincioase. Mai târziu, în timpul războiului turco-austro-rus din 1787-1792, autoritățile instaurate în oraș l-au transformat în reședință vremelnică a teritoriului ocupat. Chiar și eteriștii lui Ypsilanti, aproape 2000 de oameni, au trecut și ei pe la Roman la sfârșitul lui februarie 1821, iar după înfrângerea mișcării eteriste la Drăgășani pe 7 iunie 1821, unele grupuri s-au întors. Episcopul Romanului de atunci, Gerasim, care era simpatizant al mișcării eteriste, le-a oferit unora ajutor să ajungă la Sculeni, unde din păcate au fost măcelăriți de turci, altora, sub comanda lui Iordache Olimpiotul, le-a plătit 15.000 de piaștri pentru a păzi mănăstirea Secu, unde erau depuse juvaierurile și odoarele episcopiei. Dar turcii au atacat pe eteriști, Iordache și majoritatea arnăuților săi au fost uciși. Marele incendiu de la 1842 a misuit o bună parte din orașul Roman, fiind nevoie de sprijin din partea întregii țări pentru a ajuta sinistrații. Deși zidurile cetății noi a Romanului mai erau încă în picioare în prima jumătate a secolului XIX,
proprietarul moșiei Gâdinți, boierul Lupu Bogdan și episcopul de Roman Gerasim au trecut la demantelarea lor, unul construind palatul de la Gâdinți și celălalt zidurile de incint ale episcopiei. Sunt foarte multe evenimente istorice legate de orașul Roman sau de împrejurimile acestuia, însă intenția mea în acest material nu a fost să le dezvălui pe toate și nici să le tratez pe toate. Intenția mea a fost să vă deștept curiozitatea și interesul de a face cercetări pe cont propriu pentru a cunoaște istoria locurilor în care trăiți. Cunoscând istoria, nu îi veți repeta greșelile. Succes!